Salutare băi și bine am găsit la un nou episod. Eu sunt Claudiu și vreau să vă prezint ceva. Vreau să mă joc Granny, nu știu ce, Granny litere, nu, da. Deci merge, să facem logul, nu? Dar până se încarcă ăsta durează 10 ore și 10 ani. Deci hai să mut ăsta de aici. Îl punem în dreapta, îl punem. Slendina X. Și slendina cu copii și... Deci videoclipul ăsta o să dureze mult pentru că trebuie să mi se încarcă. Și vreau să vă arăt ceva. Adică eu acum o să încerc să vă fac să vă arăt aici. Hai bă, 100, hai. Așa face telefonul meu. Nu este problemă pentru că trebuie să... Ok. Asta zic, că mai ales că mai mare se instalează. Pregătit să spui și dacă te sunt direct de la muncă, știi, să-i spui inginerului, să... Știi? O să filmez acum. A trebuit să luăm încărcătorul. Gata. Se instalează aici. Ce? Când știi că filmez, nu mai mă deranja. Bine, dar și eu asta vreau să brăzesc, să fac da. Deci, acum am intrat pe jocul ăsta. Să mutăm ăsta în dreapta sau o lăsăm aici? Mamă, cum s-aude jocul, deja este oror rău. Deci, stai să dăm încet aici ca să mă auziți. Și să ștergem și să intrăm. Mamă, băieți, deci vreau a scăpat odată cu elicopterul, mai vreau odată, mai scap. Așa în continuare. Aici ce trebuie, accept sau ce trebuie? Aici accept. Bun. Practice. Adică nu să... Dar mai să jucăm, naiba. De ce să nu jucăm? Să jucăm, dar da aminte să nu ne enervăm, pentru că dacă ne enervăm, putem să facem chestii urâte. Îți dai seama ce chestii urâte. Bă, băieți, de cât vreau eu, bă, deci naiba să dea like-uri. Toți oamenii, toți, chiar și toți să dea like-uri. Pentru că știu că jocurile ăștia vă place, deci toți să dea like-uri. Deci nu se mai poate, trebuie să dea like-uri toți. Și hai să pornim. Deci dacă nu dați like-uri, eu nu mai filmez nimic. Niciodată, nici măcar niciodată. Deci niciodată. Dacă voi nu lăsați acum un like, niciodată nu o să mai filmez. 3, 2, 1, like. Dacă ați apăsat butonul like, e bine. Sper să avem 104.000 de vizualizări și să fim vedete pe YouTube. Aici. Cheia aia ne trebuie, dar nu acum. Mai târziu, mamă, ce mă mănâncă. Deci aici nu e nimic. Avem multe de căutat. Deci, așa. Mamă. Trag cartea asta. Stai un pic. Pune ținta. Deci, deschidem. Hop. Și aici încheiem. Trebuie să facem aici. Deschide să căutăm. Aici am căutat. Da, mă, ne dă chestia aici așa și ne batem joc. De că ele... Aici manualul trebuie să luăm, pentru că trebuie să vedem cum se elicoptează. Niciodată nu mai am mers cu elicopterul, așa că astăzi o să fie prima dată. Aruncăm toate cărligele. Am dat cu spatele în ca un boss. Deci credeți-mă că nu m-am filmat deloc și ăsta e prima chestie care am găsit-o. Și deschidem. Uai de capul meu.
Claudiu, așa. Încă niciun like. Și văd că nimeni nu mă vizionează. De ce naiba, băieți? De ce? Bă, băieți, nu vă place. Dacă nu vă place, e ok. Dacă nu vă place, da? Dar măcar să 20 de vizionere acolo să fie, dar dacă nu vă place, vă înțeleg. Dar, hai mă, să vă placă să dați acolo măcar un like și puteți să ieșiți după acest video. Deci sper să vă placă video, că eu de asta filmez. Eu filmez pentru voi. Dacă nu vreți să mai filmez, nu o să mai filmez. Și cu asta, pasta. Deci, nu mai gata, lăsăm aici. Și până nu scăpăm cu elicopterul, vă dați seama că nu le lăsăm, dar o să fie scripire. Deci ne ducem să luăm pușca. O să-i tragem în cap la bunic odată. O să ne ducem să o luăm cheia de jos. Deci o să facem mult în joc. Cred că o să dureze 10 minute câteva. Te-o fi durat? Eu nu cred că. Am două gloanțele, bă, pe nu se pune, gata. E și ca bossul. Și am făcut așa și am urcat. Mamă, deci se mișcă jocul foarte bine. Bine. Deci așa. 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 Mai de capul meu, cum face telefonul, zici că e bântuit. Deci la glume de râs. Nu m-am uitat, dar nici naiba nu o să mă țină să mă uit. Pișa mai zâmbiși. Ok, băieți. Dacă v-a plăcut episodul și mai vreți alte episoade, apăsați butonul de like. Eu am fost Claudiu. Pa, pa!